părinți. Am găsit aici pe hol un îngeraș de fată și am auzit că toți copiii de aici sunt foarte cuminți, adevărat? Vreau să vă asigur, absolut toți copiii vor primi un cadou în zilele acestea. O parte astăzi, o parte mâine, oricum zilele acestea ajung la toți copiii, să nu creadă vreunul că va rămâne fără pachet de la moș. Toți ați fost cuminți, toți veți primi pachetul de la moș cu cadou, atât cu toate moșuri. Da? Acum, eu am înțeles că... Luați loc aici, vă rugăm, moș, pentru că sunteți obosiți. Sunt foarte obosiți. Aveți acolo scaun. Sunt foarte obosiți și am înțeles că acești copii au pregătit un program foarte frumos. Asta le-ați fi văzut și